Da? N-ai să mai spun ceva. Știi tu când s-au împărțit atunci rușine din nou nu s-au ajuns? Vorbești prea repede, nu te înțeleg. Știi tu? Poți să zici următorul cuvânt? Da. Când, mai zic, s-au împărțit, poți să mai zic, pot, nu? Da. Rușine. Și ce la pui de pitoro tot ce tot planul să corci cu pui de bilibistroc african? Nimic n-am înțeles. Pui de pitoro tot ce tot planul să corci cu pui de bilibistroc african din Hambila Zemburic. E clar. Deci e clar, cât se poate de clar am zis. Da. Hai, jură-mă de mamă, te rog din toată inima mea. Păi de ce? Îmi place mie să te aud, că poți să te înjuri înapoi cât vreau după aia. Da, de ce? Dar îți dau eu un motiv. Dacă te înjuri eu primul, nu răspunzi. Nu. Dacă te înjuri de tată. Nu. Dar care e cea mai urâtă înjurătură care te pot înjura eu pe tine? De câine. Futu-ți câinile mătii care linge pe măta împins în fiecare sară. Pe care lingi tu coaile de care dimineața să scoale pula să ai poate fută pe tată tu. Bine? E bun. Încercăm altă variantă? Nu. Zic că sunt o grămadă de variante, ce? Care? Nu mă întreba care, dar tu zici de ce mă întreb și apoi zic. Nu. Nu știu, dar știu. Da. Mai ne putem în cur odată, nu vrei? Nu. Ai cur faine? Nu. Nu vrei să rupă dracu pula el odată? Nu. Eu am o sapă dacă vrei să te put în cur limitată acolo cât e fierul cel la jos. Nu mai mare dacă împingi cu tractorul. Asta singur. Mă, eu am încercat și am încercat cu sapa prima dată și nu intra dacă n-am băgat coada. Iar dacă îți bagă ție o umbrelă pe curs să scoți deschisă, ce se întâmplă? He? Acolo, Arad, ai psiholog. Loc unde să pișe sau ce la psiholog? E bun. He? Ăla de mai... Eu sunt psiholog, mă. Sau psihopat, am una din două. Da. Ești, bă, tu nu faci muzică de aia, de cântă exact ca, sună ca muzica. Ba da. Cum îi zice? De aia. A, tu faci muzică de aia. Bun, mă. Hai cântă-mi ceva. Da. Mă, câte greuri are plasa portarului toate? Am auzit că ești fotbalist. Ești fotbalist? Ce mă, mutule? Adrian Mutu vreau să zic. Da, mă, mutule. Ia. Auzi, poți vorbi? Vorbești, da, zi. Nu cum, ori ești mut, ori vorbești. Poftă? Ori ești mut, ori vorbești. Îți mut. Nu, bine că recunosc, ce să mai zic? Păi normal. Mă, eu mi-s și tu ești tu, care dintre noi dai mâncă căcatul, să te văd? Băi, te cam vechide. Zic, ceva nou? Da, aia. Hai, mamă bună, n-ai să o rămâs, ne vorbesc și altfel cu tine. N-ai tu treabă, mă. N-ai să o rămâs. N-ai tu treabă. A, pufut-o eu înseamnă că ai soră toate, hai să ne pretinim. Trăznească-te Dumnezeu de aclea din Iisus, din nici nu te scape de repă, sub tea nu te poți cărpăna. Fută-te dracu cangurii și zebedeu să te trăznească, să te mulgă. Și măta și rupă dracu pula nea și nu mai scoată până nu mă urăsc eu să mă uit la voi doi cum îl în cur. Și apoi încep cu tatăl tău. Și dacă în caz ca ai soră să trăznească, Dumnezeu să te văd de zoa cărare pe aia. Să depinde viața ta de pula mea, cum n-ai sub o zi pe pulă, cum să te duci dracului. Te trăznească Dumnezeu aclea indiești. Mai zic? No, unde a rămas? No, deci, fută-te cangurii, berbecii, măgarii și australopitecii. Am mai zis? No, fută-te bibolii. N-am mai zis. Fută-te toate girafile și toate corabia lui Noe, care toate animale care au fost în ea.
Da. Da. N-am mai zis asta. Ai vrea să tragă dracu cu cine l-a jucat pe deal în sus? Nu. Dar spun că nu-i rău, mă. Nu-i rău, fut-o scripta și-o blocul mătii, dosca și tă neamul și mânce vermi din osuțele tale. Când te văd putrăd, mă? Când te văd putrăd? Bă, când sus pula, tragi în chep. Când tragi în chep, sus din pulă. Vezi că asta e veche, mă. Cine știi? Dar te mai jura și altul mai înaintea mea. Hai mă, ia-mă la mișto, te rog eu. Auzi, bă, coaie, fii atent, ascultă aici, Petre. Pentru tot ce ai făcut și pentru tot ce o să faci, eu îmi bag pula în tine și când prima ocazie când vin în Deva să știi că ai ranga muie din partea mea. Pula! Hai, marș!